Bună ziua! Astăzi vom prepara costiță de porc cu legume la cuptor. Pentru asta avem nevoie de ceva coaste mai micuțe, legume și condimente. Am pus boia dulce, oregano, piper, sare, foi de dafin și ce mai vreți dumneavoastră să mai puneți. Neapărat trebuie miere și muștar la această compoziție. Și am să pun 2 linguri de muștar, o linguriță de miere și condimentele. Și acum și foarte puțină bere. Amestecăm bine. Și începem să turnăm peste coaste. Eu am să fac cu mâna foarte bine să intre peste tot. Am așezat costițele de porc într-o tavă și o să le acoperim cu folie. Le lăsăm la vreo 40 de minute la 180 de grade, după care le scoatem și am să tai legumele. Mai mari pentru a face un pad de legume. Pun ardei, morcov, ceapă și roșii. Cu asta din cuptor o să o scoatem într-un vas. Punem legumele în tavă. Acum punem roșiile. Sare și piper. Și o jumătate de cană de apă. Adăugăm coasta. Învelim cu folie. Să mai băgăm încă 40 de minute la cuptor la 180 de grade. Să facem folia. Să mai băgăm încă 10 minute să rumenească la cuptor. Și arată coastele de porc cu legume, de pad de legume. Și am să pun pe farfurie o porție. Cam așa arată o porție. O să pun pătrunjel. Vă doresc poftă bună. Dacă ne va plăcut mâncarea noastră, vă rog să ne dați un like.